A, iad, asta? Așa, iadul. Da, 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 da. Da, am auzit, da, ceva normal. Ce este ăla? Zic că e un davă, un câine care te atacă, poate chiar de tot, sau te chinuie. Cu iadul ăla? Ăla e un vulcan mare acolo și un fum miroase apucioasă și acolo ne ducem. În vulcanul ăla să știe toată lumea că dacă vorbiez, zice că sunt nebun, am citit pe Biblie. Eu am pe televizor. Stați așa, iadul? Da. Iadul e sfârșitul pământului, una. Așa. Și iadul e... Ne conduce Iehova, adică Mamonea, cum s-ar spune. Asta e, adică. Nu mai conduce Dumnezeu, conduce ultimii 30 de ani, te conduce dracu. Aia e. Raiul zice că undeva e mai bine. E mai sănătos, e mai altfel de viață. Adică, cum o vedeți? Cum vă imaginați? Mai? Păi imaginez eu că, adică, ai un somn la timp, ai o mâncare potrivită, că e bună, că e rea, dacă se foame mănânci. Dacă se fac mănânci, indiferent ce este. Numai dacă ești sănătos și să ai stomacul, primul punct. Cum arată iadul ăsta? Iadul e un foc mare, cum spune în carte, până în sfârșitul lumii. Așa. E un foc mare, știu că mă fotografiază cu el, că nu sunt proastă, să știi. E un, cum spune în Biblie, spune așa, că e un vulcan, un foc mare acolo, un vulcan mare, cu un fum negru și miroase apucioasă. Și acolo scrânciri mare de dinți și de măsele și jale mare. Acolo mergem, mamaie. Și cum vă imaginați că arată iadul ăsta? Cum arată? Ca oricare om. Îți zici că omul e drac pe pământ, nu e... Nimeni nu merge la rai, la Mântuitorul. De ce, doamnă? Nu merge, fiindcă suntem spurcași și răi. S-o mâncare? Femei? Da, pentru tine, domnule, se poate, pentru că trebuie să ne mulțim. Dar încă acum nu mai ne mulțim, începem să ne... Strângem, adică moare pe capete și mai mult tineret. De ce credeți că se întâmplă asta? Dom'le, știi de ce? După mine consideră că s-a apropiat sfârșitul lumei. E treaba, sunt niște canone, adică niște chinuri, adică care trebuie ca să te chinui, înțelegi, ca să poți să treci, adică pragul, înțelegi, ai trecut pragul, bine, nu? Rămâi exact acolo. Și acolo merge toată lumea. Liniați, așa ne ducem acolo. Da, acolo, și că e mai mulți acolo decât pe la rai, că la rai e ușa... Poarta raiului e strimtă, nu intră oricine pe aia. Când la iad? Da, la iad e dată de periete și într-o dată lume. Hai, lăsați-mă. Așa, unii se duce, alții iese, cum își are păcatele. Raiul, ce spune, face că te-ai căit, ai avut adică o căință și mai multe de-astea. Și acolo, pe de altă parte, e mai bine, adică... Așa se gândește, dacă era rău, venea careva și ne spunea și nou. La ce e pe la biserică? Eu, ca să mă ierte Dumnezeu, m-ai mandat înapoi. Păi acolo, în spate, aici unde intru eu. E cu coane elită în față și proști în spate. Ei nu știu ce zice preotul acolo, că acolo e vorbie ce care a intrat cu aroc mai și chiar a făcut ce adres cum e îmbrăcat, acu' e de unde o fi. Da, îi spune, dă-n gură, a intrat aici, ascultă cuvântul lui Dumnezeu.